moment așa este afară. De furtunând toată regula. Dau foarte tare. Valorile sunt foarte mari acum și nu cred că toți turiștii... Oh, nu! Ei încă mai merg pe Bordor. Sunt și câțiva sări. Este vremea perfectă pentru ei. Aceasta este piscina închisă. Nu știu ce s-a întâmplat, am auzit că au ceva scurgeri în partea de jos, undeva pe la etajul 1 și acesta este motivul pentru care am închis-o. Și asta e piscina deschisă. Iar ăsta este restul hotelului, unde am lucrat toată vara, ca și second job. Lumea, cam asta e o bucățică din ce fac eu în fiecare seară aici. Ideea e că trebuie să împingem prosapele astea care sunt în acest cart. Vin într-o cameră aici, unde, la capătul holului, unde se strâng toate prosapele curate care sunt spălate într-o seară și care urmează dimineața să fie puse în camere. Asta e camera unde se strâng prosapele, practic camera housekeeperilor pe fiecare etaj. Aici sunt puse prosapele în ordine după mărime. Șituri și perne, cortine din astea de duș. Aici sunt produsele gen săpunuri, geluri de duș, cafea, toate chestiile care se în camere, hârtie igienică, săpunuri. Și astea sunt minunatele carturi cu care te duci să cureți camera. Asta este clădirea în care lucrez eu aici la primul job. Aia mare. Când era destinată tot bine, dar m-am mutat aici. Și așa arată camera de aici din cort. Asta e mașina care te va duce la New York.